Astăzi, băi, este rândul să ne ducem în România. Da, măcar am ajuns în România, boys. Deci mi-a dat afară de la hotelul ăla, boys. Și tot pe ăsta am luat pe mine și tot în scurți. Și n-am ce să fac. Măcar am ajuns cu bine în România. Asta este poarta mea, boys. Mamă, mi-era dor de România și în România plouă. În România chiar nu plouă mult, deci este un frig, frate, m-a îngetat picioarele, boys. Să intrăm în poartă, în curte, adică. Mi-era dor de România, boys, deci mi-a dat afară de la hotelul ăla, stai să vă spun, deci m-a dat afară de la hotelul ăla că eu n-am plătit mult, am plătit dar 50 de euro și m-a dat afară de la hotelul ăla, frate. Și măcar am venit în România cu bine, boys. Uitați, România, afară plouă. Frate, îmi era dor și de mașina mea, Passatul meu, BMW-ul l-am băgat eu în garaj. Un frig în România, cred că în Spania a oprit ploaia, cred, dar în România e un frig de mor, frate. Uitați strada mea spre România, boys. Chiar mi era dor să vin în România, era frumos în Spania, până acum mai stăteam eu în Spania, dar ce să vezi, frate, mi-a dat afară de la hotel și nu aveam unde să mai stau, deci bilet și am ajuns în România. Stai să-mi pun asta că plouă afară, îmi iau un frig de nu mai pot. Asta a fost, frații mei, episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați acolo butonul ăla de like și toate cele bune. Pa, pa!